Vreau să vă dau anunțul că voi închide canal F. Nu vă temeți, din fericire voi face un nou canal, se va numi TVR10. Sper să vă placă mult. Da, nu voi schimba canalul, dar știrile vor fi la fel, programul va fi la fel. Nu voi schimba Animax, nici ProTV, nu o să schimb nimica. Doar că programul o să schimb. O să fac, de fapt, cred că o să scot Animax și o să pun Jetix. Ok. Acum începe BBC. Nu, începe. Ce începe? A, da, începe TVR10. Vizionare plăcută. Parapam, pam, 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 pam. Urmează știri pe TVR10.